Dragii mei moldoveni de pretutindeni, în special scumpii mei din diaspora din Londra, cu ocazia acestor sărbători frumoase, vă voi demonstra o rețetă tradițională care vă place la mulți din voi, știu, și anume rețeta de șubă. Pentru ea vom avea nevoie de câteva ingrediente simple. Și anume, eu am folosit scrumbie, herring, pe care am tocat-o mărunt. De asemenea, avem nevoie de cartofi, sfeclă roșie, morcovi, toate fierte. La decorațiune voi folosi câteva boabe de rodie și câțiva criveți. Iar salata o voi garnisi cu maioneză. Pentru început, în farfurioară am așezat primul strat de scrumbie. Următorul strat va urma cartofii. Cartofii îi dau prin răzătoare. Stratul îl uniformizez cu cuțitașul și adaug un strat de maioneză. Iată așa. Cu această sărbătoare frumoasă, cu prilejul acestei sărbători, ne permitem o mică abatere de la rețetele noastre tradiționale. După ce am acoperit stratul de cartofi cu maioneză, aplicăm următorul strat de morcov. La fel îl uniformizăm cu ajutorul cuțitului. Și aplicăm din nou maioneza. Iată așa, dragii mei. Următorul strat va fi sfecla roșie. La fel uniformizăm cu ajutorul cuțitașului. Putem să ne ajutăm și cu o furculiță sau două cuțitașe, cum vă reușește. Așa. Iată așa. Îl aranjăm frumos în farfurioară și din nou îl acoperim cu maioneză. La final îl decorăm cu câțiva creveți, iată așa, care i-am fiert anterior și cu boabe
de granată. Dragii mei, s-a primit o salată bombă. Arată nemaipomenit și credeți-mă că și la gust este nemaipomenită. O voi plasa în frigider la rece pentru o oră jumate, iar apoi o voi servi la masa de sărbătoare. Iată așa o salată gustoasă vom avea la intersecția dintre ani. La mulți ani, dragii mei!